Ce e Viorica? Nu se știe dacă mai vine înapoi. S-ar putea să da, s-ar putea să nu. Acum adivinează ce vorbești. El este soțul Trică. Nu, lângă ea. Să se pună lângă ea, că nu... Stai, Să se vadă bine, bă, Trică, bă, ai amintire bună. Hai. Ia. De așa pupați-o mult. Pupă-te acum, că vedeți nu lume. Uite. Uite, nevasta fumează marble. Ca tot să reclamă. Nu poți să faci tu reclamă aici, faci... Marble, ce marble. face? Și adică te văd toată țara. Asta ce face. Minte. Mamă. Minte. Și adică, dar cine te bagă pe YouTube toată țara te vede. Uite, ea este fata lui Viorica. Mamă, mâncați-și gura ta, dacă faci... E fata lui Viorica. De la Gălați. Facem papușe. Papușa. Cheșu, fac și cheșu. Cheșu, facem cheșu. Cum facem cheșu? Așa, eu sunt... Este transcripția. El e pasport, dar mai bine nu mă îl dau. Ea e fata lui Viorica, cheșu. Mami, mă duc să fac chiar. Hai, acum spune-te, ia Da. Hai, băi, nu, stai. Spune-te acum. Ia, Viorica. Ascultă-le. Nu mai simt nimic, uite, transcripția. Stai puțin. Vreau să-i faci o declarație lui Trică înainte să te desparți de el, să văd dacă stai măcar amintirea aceea, dacă nu mai vine apoi. Ia uite. Ia nu pot, uite. Da, uite-te în cameră, Nu iau în pot. cadru. Nu pot. Nu vezi, uite, transpirat streamer, nu pot. Zi, bă, Sorine, dacă cumva nu vin, uite, mai că le-a filmat, că eu îl sunt pe card. Da? Da. O să de calculator, Dacă vrei amintirea asta, o vezi pe YouTube, te uiți pe calculator. Dacă nu știi de acolo, te spargi. Ia zi. Că mâine la Costi, zi. Dragă Sorine. Amole, dragi. Hai, spune și tu, hai. Hai, zic ăla, hai că nu te vine, eu mă uit în telefon. Așa, păi te uiți tot la mine. Nu. Mă, eu vă spun să stau liniștit că eu o să mă întorc înapoi, nu mai am ce să zic așa. Rămâne acolo cât de ridic. Îl iubești pe Trică. Normal. Dar ce-ți place ție la cel mai mult? Spune-mă, spune. Spune, stai. Și tu stai acolo, așa, făceți cine? Făceți cine pentru YouTube, Hai, că îmi place. Spune-mă, ce, spune-mi întrebări. Ai răbdare, că nu mai pot. Stai așa. Da, nu lăsă un pic. Știi că prinserăm pe toți în cadru acum. Da, ia uite. Zi. Ce să zic? Mi-mi place tot la tine și sper să fii așa în continuare, să fii bine. Să fii bun. Uite la telefon că vorbești, uite așa. Nu pot. Parcă zic că mă uit la aici și nu pot. Vorbește, tu pe telefon. Eu sper să fii bun în continuare. Oricum am toate ochii lăcrimați. Fiindcă știu o treabă. Nu. Nu pot să zic acum, nu știu. Eu îl iubesc pe el și atât. Și te întorci înapoi. Normal că mă întorc înapoi. Și mincinosul să fac așa. Să se facă așa. Cum ea? Așa pe cameră. Așa. Ai prins-o, da? Vezi că te dau pe YouTube. Dacă cumva nu vii, Mamă! dacă cumva nu vii, Acolo te rog. intri pe YouTube și te uiți pe Trică de la Streaia, că pe acolo îl bag și pe... Pe acolo îl bagi, da? Bine, la Trică de la Streaia. Ia uite. Bine, hai. Ține așa. Bine, hai. Mai vrei să spui un interviu ceva? Zice el ceva. Hai, Trică, și tu, că Trică, țăran. Eu ce să zic, eu Eu sunt țăran de Maha, da? îmi place tu la ea, Așa? îmi place cum se comportă cu mine, îmi place care sunt bun, îmi place ideea pentru că a venit de departe, a făcut un risc foarte mare pentru ea și pentru asta o stimez pe viața mea. Și iubesc și fără ea nu pot să mai stau. Și sper să fie așa. Și dacă nu mai vine înapoi? Dacă nu mai vine înapoi, s-ar putea să nu mai vine nici lumea asta. Așa. Dar ce-ți place cel mai mult la ea? Tot, Pe cam ce? Tot. tot la ea. Hai, stai. Bine, hai. Stai! Hai, la reventin. Gata. Hai. Ajunge. Drum bun, Viorica. Mersi. Să ne vedem cu bine. Mai ne vedem? Să ne vedem cu bine, normal. Bine, Să ne hai. vedem în aceleași situații care suntem acum. Bine, hai. Pupați-vă, pa, pa. Pa! Cheș.